spune. Are gândirea altfel și noaptea dorm. Nu stau să vorbesc la telefon sau nu stau să... Doamne, ce caracter și pe educație! Nesimțit-o ce ești? Mi-au zis atâtea să nu mă încurc cu femei de genul ăsta. Băi, deci eu am o carieră, tu ești proastă? Bun, și de ce? Deci eu am o carieră, de ce te-ai la cap? De ce te-ai Pentru că la anumită oră trebuie să compor. De ce trebuie să mă culc la 10? Da, trebuie să te culci ca să-ți vii la ora, dacă nu poți să stai toată noaptea să vorbești. Dar la ora care ne-a zis trebuie să coborăm. Relația mea e mai importantă și eu vreau să vorbesc la telefon. De ce mi-ai venit aici dacă relația ta e importantă? Căcat, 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 căcat. Două fire, două baie, hai să-ți dau